seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Sănătate 24 de ore. Știm cu toții că sănătatea este strâns legată de frumusețe. Putem să spunem și altfel, frumusețea este un semn al sănătății atunci când vine și din interior, dar astă seară câteva sfaturi pentru dumneavoastră despre frumusețea exterioară. Ediția de astăzi se numește foarte simplu, tratamente cu ajutorul IPL. Ce înseamnă acest IPL? Lumină intens pulsată. Doamna cosmetician, doamna specialist, doamna Mariana Balaj, bună seara! Bună seara. Invitata mea din această seară vă va da amănunte despre... Vom vedea foarte multe tratamente cu ajutorul acestei lumini intens pulsate. Dar mai întâi, cu toate că nu este vară, dar iată că vremea se joacă cu noi și deja ne-am obișnuit ca și pe timpul iernii și primăvara și toamna și vara, tenul nostru să fie bronzat. Spuneam de foarte multe ori în emisiunile noastre că mersul la solar nu este cea mai sănătoasă alegere. De aceea, în această seară, doamna Mariana ne va vorbi despre un alt fel de bronz, și anume bronzul organic. Așadar, să începem cu acest lucru. Să vorbim despre bronzarea organică sau bronzul organic. Cum este mai bine să spunem? Bronzarea organică. Bronzarea organică. Așadar, despre ce este vorba? Ce înseamnă? Da, deci bronzarea organică este cel mai nou tip de bronzare care nu implică niciun fel de risc, nu agresează pielea. Pot să spun că este cea mai spectaculoasă și rapidă metodă de bronzare fără raze UV. Acest tip de bronzare se adresează tuturor persoanelor, inclusiv persoanelor care au cel mai palid ten, persoanelor care nu suportă soarele, care nu se bronzează deloc, și tuturor persoanelor care doresc să aibă un bronz intens pe care îl pot obține în doar 10 minute. Este foarte bine și foarte bine pentru că vine în ajutorul. Este practic ca o salvare pentru cei care nu pot să stea la soare, efectiv să stea la soare. Da. Culoarea este o culoare naturală. Naturală. Soluția care se utilizează este 100% naturală, nu conține parabeni, ceea ce este foarte important. Conține doar plante. Ingredientul principal este un ketozahăr care acționează asupra celulelor de la stratul superior al pielii. Practic interacționează cu aminoacizii din celulele din piele și astfel vom obține acea culoare ciocolatie a bronzului. Putem să alegem intensitatea culorii, putem să fie un bronz mai puternic sau mai puțin puternic, se poate face acest lucru sau depinde numai de ten? Depinde de ten, dar în cazul în care suntem un ten mai palid și dorim să avem un bronz mai intens, putem repeta ori de câte ori bronzarea organică. Ședința de bronzare a doua zi se poate repeta. Deci 10 minute, spuneți, de bronz, da, exact. de răsfăț. Efectul final al ședinței de bronzare se vede în 8 ore. Deci trebuie să ținem cont de aceste 8 ore, deoarece în cele 8 ore nu vom face duș, și iar pe perioada verii vom încerca să transpirăm cât mai puțin și să ne ferim de razele solare. Haideți să vă întreb acum, intră în piele? Da. Cu alte cuvinte, intră în organism? Intră doar în stratul superior al epidermei, nu afectează epiderma, nu usucă pielea, ceea ce este foarte important, și este recomandat tuturor persoanelor, inclusiv copiilor, femeilor însărcinate, femeile care alăptează. Am văzut mai nou că și vedetele se bronzează organic, ceea ce... Deci încep să înțeleagă că nu este bine să meargă la solar, pentru că asta era varianta de până Solarul ne acum. poate da multe bătăi de cap. Sigur că da. Soluția aceasta ne hidratează puternic, este puternic hidratantă, conține ceai verde, ceai negru, ceai alb, trestie de zahăr, esență de nuc, care ne dă acea nuanță a bronzului, dar, așa cum am spus, ingredientul principal este acel ketozahăr, care ne ajută să obținem un bronz uniform, de durată, durează 7-9 zile pe corp, în condițiile în care, înainte de a efectua bronzul, ne facem un peeling, adică îndepărtăm celulele moarte de la suprafața pielii, atât de pe corp cât și de pe față.
Să înțeleg că este recomandat pentru orice parte a corpului. Orice parte Deci, a corpului. contraindicații. Spuneați că este indicat pentru inclusiv toate vârstele, pentru femei, pentru bărbați. Da, inclusiv pentru copii. Da. Contraindicații totuși există? Există situații în care nu putem să apelăm la bronzul organic? Nu Deci există. chiar nu. În cazul bronzului organic nu există nicio contraindicație. Foarte important de reținut. Pregătirea pe care o face persoana înainte să vină la acest tratament. Deci acel peeling trebuie să fie făcut acasă, peeling trebuie făcut acasă, deoarece acel peeling prelungește viața bronzului. Deci cu cât ne facem mai bine peeling-ul, cu atât bronzul ne va ține mai multe zile pe corp, iar ulterior este bine să ne hidratăm pielea cu diferite creme, loțiuni. Înainte de a face bronzarea, de ședința de bronzare, nu este recomandat să ne dăm cu creme, loțiuni, chiar și să fie pielea curată. Să fie pielea curată, da. Și să nu ne punem machiaj, bineînțeles, că atunci nu putem să bronzăm fața. Doream să mai aflu dacă... Așa, foarte important, deci 8 ore în care să nu se facă duș. Da. Și spuneați să nu se transpire. De ce să avem grijă să nu transpirăm? Poate să iasă această culoare? Poate să iasă din cauza transpirației și poate păta hainele. Deci această mică grijă, mă rog.